câte pagini ai învățat cel mai mult pe de rost pentru film? Aproape tot rolul acum. Uită-mă acolo, că ai dacă vreau la arăt. Zeno, vrea? Da. Ia Zeno, zine. Să trăiască. Am luat foc chiar cu ceatul. Nu-l mai întrebați, vă rog frumos, pe unchiulețul meu Serghei, ce și cum cu Nelson. Păi de-aia nu mai întrebat nici eu, exact. Nelson a fost un bulangiu terorizat la Părnaia, a fost femeia lui Sile Mascoală, un bulangiu care s-a ars în bulan, care Serghei de prea băia bun ce el așa l-a băgat în seamă și l-a respectat. Și când a venit la București a vrut să-l omenească. Nelson nu a... Zi. Dar eu n-am știut că a venit la București. Aia e chestia, că a fost... Dacă nu știu. Păi dacă n-am știut ce vrea să ghicesc că nu vină, că vine la București, tot în penie. Știu, domnule, știu, dar nu mai întrebați. Nelson e un bulangiu coclit, un ciorditor ca alți 2 milioane după fața pământului, care nu s-a remarcat cu nimic în viața lui, un măscăriș care cere like-uri și trăiește din donații, un bulan cordit. Atâta e Nelson. Asta îl recomandă pe el. Eu nu pot să spun că eu m-am simțit bine, a fost simpatic, a fost Caterinca, dar nu știu ce mai Păi insistă. spun eu, nu spui tu, spun eu. La ars mascoală, în bulan. Da. O mai ține cu mine? Ce să mai țină? Atât am vrut să zic, am luat foc cu ăștia cu ceatul, cu Nelson și tot întreabă cu Nelson și ridică în slăbă Nelson. Oarba după el. Numai fiecare poate să zice în slabă proporție ce vor ei, dar dacă eu n-am avut acolo niciun fel de vină, dacă pe mine nu spune că a venit eu, să știu eu că a venit el. Nu s-a da, domnule, astea sunt alea de copii de 12 ani. Hai, da, du-te și cumpete. Putea să găsească numărul meu, dacă vrea avea groaze cunoscuți care avea numărul meu, dacă vrea să mă caut. Normal. Somn ușor și spor mâine la filmări și noapte bună ceat. Hai, v-am pupat.